Pută-vă și unul Crist... Ce pușca mea, mă? Hai, ce bine a fost. Bă, deja încep sunete din alea stranii rău, tată. Bine, deci de asta nu mai am nevoie, știu sigur, amu. N-ai ce faci. Ce te zboară, mă? Nu mă, să plictisește și te dă cu aspiratorul. Head is pounding and hands are shy. Ai, oi, nu-i bine. Aici ideea e... Bolun, stai, bă, da-mi eu, așa mă. Ce ai avut cu mine, mă? Ui, cu tăte să-mi văd, bă. Nu-i bine, mă, nu-i bine, mă. Nu-i deloc bine, mă. Mă duc pe aici. Uai. Uai, că mor imediat. Ce mă fucking disperă. Ce te sună, bă, bolul? Aha. I can't understand. Bă, deci mai mișc odată, nu știu ce fac acum. Cum să mișcă el așa de bolun, știi, și toate cardiașul. Da. No, bine, no. Foarte interesant. Atât eram de curios că... Și... la ce ți ajută uleiul? E pentru lanternă. Știi? Aici... Nu se bere băiasul. Bei să vede și... Uite câte mai erau. Știi? Da. Bine, în fine, nu contează. Bă. Fă mă să stai atras. Ia, oi, n-apoi bine, mă. De unde să știm noi atâția? O, mai ales dracu. The door slammed, shit. Oh? Mai faci un turn, ajungem deasupra. Ce pula? Asta e un fel de partea a doua, știi? To run, hold, left shift, hopa. Dai seama că ceva nu-i bine din moment ce îmi spune cum să fug, nu? Să fugi, da, da. Bă, ce? Nu, bă, n-am vrut. Alexander, is it inside the castle? In a manner of speaking. Uși către ușă. Ui, dar cum zgeară. You've been to the refinery, have you not? I Cardiacă? don't believe I have. Is Well, it no. connected to the... what did you call it? The inner sanctum. My most precious Ai. Pula mea It acolo. lies well Îți dai seama beyond. cât o fumat ăla din moment ce a șoflegmat. It lies Poți să-i beneath spoială. the very stone Și poți să pun of mâna. Brennenburg. Jezul, o să-mi bag pula. Da. Exact ca spoiara. Dar mici, ce m-ai adus aici, mă rog frumos. Yo, trebuie să mă duc cu ceva, nu, cu ceva cu ce poți să-l tai. Cardiacă. Să-l tai, nu? Da, a tăia. A tăua. Să-l dau. Apoi ne plimbăm pe aici să vedem ce e prima dată. Da, ne întâlnim cu nimeni suspect. Apoi că și de ne întâlnim, dar... Fugim. Nu sunt numai 6666 de camere. Oh, unde ești? Aici mergem prima dată. Laborator. Bă, da, știi care e ideea? Cred că o să trebuiască să salveze pe aici, știi? Ioi. Că la știi câți giga are când face fraps-ul, știi? Opa! Panel, opa, stai să vedem. Da, de să salvam. Save and exit, yes. Dar se salvează acolo. No, asta e prima